Excelența sa se află la prima vizită în Craiova. După întrevederea avută cu edilul șef al orașului, s-a declarat încântată de avantajele pe care le oferă bănia celor care doresc să-și deschidă o afacere aici. În plus, a discutat și cu oamenii de afaceri canadieni care au deja firme în Craiova și care sunt mulțumiți atât de condiții cât și de angajații români. Ați demonstrat interesul pentru atragerea investitorilor. Aveți o metodă unică și activă de a susține companiile care vor să facă afaceri în Craiova. Mi-a făcut, cred, cel mai frumos compliment pe care l-am primit până acum de la un diplomat, și anume că orașul are o foarte bună reputație în atragerea investitorilor, ceea ce până la urmă cred că justifică agresivitatea noastră de a atrage într-adevăr cât mai mulți investitori la Craiova. În Craiova există deja de mai mulți ani companii cu capital canadian în domenii diverse, IT, call center sau auto.